Pentru acest truc avem nevoie de o monedă mai mare și una mai mică. Eu am aici un chips de casino, dacă nu aveți, folosiți ce aveți. Haideți să vă arăt dintr-o vedere expusă cum este făcut acest truc. Deci, chipsul este așezat așa, între aceste două degete, iar banul mai mic în fața lui. Observați, chipsul nu se vede. Așa. Acum, în momentul în care veniți cu degetele pe lângă ban, îl agățați în acest fel și împingeți în același timp chipsul. Iar apoi reveniți ușor și se produce schimbarea. Încă o dată. Da? Mâna vine, îl sucește și se produce schimbarea.